Dezastrul de la maternitatea Giulești din capitală a determinat autoritățile din teritoriu să-și amintească și de spitale. Astfel, pe 24 august s-a dat startul controalelor pentru a vedea dacă în spitalele din țară sunt respectate normele de protecție împotriva incendiilor și, după cum era de așteptat, în majoritatea unităților medicale pericolul este iminent. În Dâmbovița, verificările au debutat cu spitalele municipal din Târgoviște și cel din Pucioasa, unde au fost descoperite deficiențe. Nereguli s-au constatat și la Spitalul Orășenesc Titu, unde persoana cu atribuții împotriva apărării incendiilor nu este atestată și nici nu s-au executat controale interne periodice. Grav este că, în condițiile în care s-ar declanșa un incendiu la maternitatea de la Titu, hidrantul interior nu se află în stare de funcționare. La Spitalul Titu s-au constatat următoarele nereguli. Persoana cu atribuții în domeniul apărării împotriva incendiilor nu este atestată potrivit metodologiei elaborate de Inspectoratul General pentru Situații de Urgență. De asemenea, s-a constatat că nu se execută controle interne periodice în ceea ce privește respectarea normelor, dispozițiilor și măsurilor de apărare împotriva incendiilor. Hidrantul interior de la secția maternitate nu este în stare de funcționare și se exploatează instalații electrice cu deficiențe. De asemenea, ca și la celelalte spitale, deci s-a constatat că nu sunt instalate mijloace acustice și optice de semnalizare a incendiilor. La Spitalul Orășenesc din Găiești nu sunt instalate mijloace acustice de semnalizare a incendiilor, iar instalațiile electrice sunt supra-solicitate. Potrivit Direcției de Sănătate Publică Dâmbovița, astfel de controale se fac periodic, dar nu la aceeași intensitate. Probabil era nevoie de pierderea de vieți omenești pentru ca responsabilii să ia atitudine. Iar la Spitalul Găiești, de asemenea, s-a constatat lipsa acestor mijloace acustice și optice de semnalizare a incendiilor și unele supra-solicitări la unele instalații electrice. De fiecare dată s-au constatat deficiențe, unele au fost remediate, altele nu, și din lipsă de fonduri.